după ce ați curățat finalii, uitați așa, cam așa trebuie să arate, așa, deci pe partea asta la altă, tot la fel, da, uitați așa, puneți placa deoparte și luați radiatorul și vedeți aici, uitați unde vineau tranzistorii de comutație. Acum, în partea asta luați o pensetă sau ceva și dați la o parte distanțierul ăsta care face, uitați aici distanțierul ăsta care e pus ca distanță la tranzistori. Așa, pe urmă trebuie să curățați partea asta de aici, tot așa cu o cârpă din asta. Uitați așa, se curăță. El acum se întinde, deci pasta este uscată, dar nu este chiar uscată în totalitate. Uitați așa. Acum mai dați o leacă și așa, partea asta, să fie curat tot. Acum ca să înlăturați partea asta de aici cu penseta, băgați aici și încercați să înlăturați toată mizeria. Uitați aici cum s-a înlăturat toată pasta veche. Uitați așa. Mai încercăm să înlăturăm și de aici. Uitați așa. Tot la fel ștergem. Și pe urmă mai dăm încă o dată până să curățe el mai bine. Uitați așa. Ștergem înapoi penseta. Pe urmă căutăm o șurubelniță dreaptă. Uitați cum ar fi asta de aici. Și încercăm să mai dăm o dată și cu șurubelnița dreaptă. Trebuie insistat. Curățați. Uitați așa. Trebuie insistați. Da, uitați și marginile astea, colțuri. Așa. Uitați aici. Curățați de ceva de o cârpă. Pe urmă puteți să luați pensula, muiați în alcool tehnic și dați pe aici cu pensula să cureți tot. Dați așa. Dați tot să cureți. Să aveți pregătit întotdeauna o rolă de hârtie igienică. Dați cum e asta. Și împăturiți frumos și ștergeți partea asta de aici de reziduri, de pasta care s-o muiat deja. Dați așa. Dați uite așa și pe aici. Dacă nu vă încape degetul sau astea, folosiți șurubelnița și dați așa. Dați așa, frumos. Dați și aici în partea asta de aici, să fie făcut în totalitate. Dați așa, tot în totalitate. Dați și aici partea asta de aici, să o aveți făcută. Dați așa. Și acum să fie și partea asta.
Așa, asta de aici, frumos. Deci frumos să curăță. Așa. Și mai insistați aici unde e frezat el pentru găurile de la șurub. Pe urmă hârtia, mai insistați alea, vedeți cum mai rămas aici partea asta, mai dați așa. Să zicem. Dați aici. Dați așa. Dați așa. Cea bucata asta de aluminiu dați deoparte să nu cadă înapoi. Și după ce ați curățat partea asta, să aveți hârtia la îndemână să curățați penseta. Nu știu dacă trebuie să cu o mână să filmez și cu alta să fac. Așa. Și cu penseta, vedeți, gaura asta e plină de tot felul de chestii, de substanțe. Aici e băgată pasta. Încercați să o înlăturați, să o scoateți afară. Dați așa. Sau dacă nu ies, atunci să intri înăuntru. Asta e treaba. Dați așa. Și aici la fel procedați. Și aici la fel. Și aici la fel. Pe urmă ștergeți aici de hârtie. Ne mai dați o lea cu hârtie pe aici să fie cât uși de curat. Și acum mai dăm o dată cu alcool tehnic. Dați acum cum iese. Da, deci după ce da cu alcool tehnic, mai rupeți o bucată de hârtie din asta igienică și ștergeți înapoi tot rezidul de pastă. Așa. Dați așa să face. Da. După ce a șters aici bine, dăm radiatorul deoparte. Așa. Și luăm distanțierul ăsta de aluminiu. Vedeți, e foarte murdar. Are numai pastă pe el. Cum mai bun să punem o bucățică de carton. Dați cum e asta de aici. Dați așa. Să întorc pe dos. Așa. Punem bucata de aluminiu aici. Și turnăm frumos cu alcool. Asta dăm frumos așa pe el. Uitați. Cum dau cu alcool peste bucată de aluminiu. Mai luați o bucată de hârtie și ștergeți. Dați așa. Ștergeți grosul. Dați cum iese. Dați așa, trebuie să iasă. Da. Să mult lumină o leacă să fie mai avantajos. Că dacă ar fi să mai pun încă o lumină, să pună din partea asta la altă încă o lumină. Dați așa. Dați așa și se vede mai clar. Dați cum se șterge pasta. Pasta veche și întărită. Dați așa. Mie e mai greu să lucrez cu o singură mână. Trebuie cu o mână să țin telefonul și cu alaltă să tot șterg aici. Așa. Și întoarceți invers pe dos. Da, și aici are pastă și pe partea asta. Și aici la fel continuați. Dați, ștergeți pasta. Dați așa, dați într-o parte. Nu trebuie să vă fie frică că se strică ceva, că nu se strică nimica. Dați așa. Se
curăță de pastă. Uitați aici. Uitați aici cum se dă pe radiator. Da. Da, acum uitați să o cu hârtia asta, am să o dau deoparte. Uitați, oricum nu aveți cum să lucrați cu mâinile curate. Mai luați o bucată de hârtie. Uitați așa. Și mai ștergeți. Uitați așa. Se șterge. Da. Dați așa și pe o parte, să fie curat de pastă. Dați așa. Așa să-l curățați și pe o parte. Urmă îl curățați și pe partea asta la altă. Dați așa. Mai dați și marginile astea de aici, să fie curate. Eu nu vedeți că are o leac de mizerie aici la găurile pentru șuruburi. Uitați aici. Dați o leac, încercați să curățați aici de ăsta de pastă. Uitați aici. Câtă mizerie iese. Deci aici este pasta amestecată cu praf, că n-au fost în condiții mai mizerabile. Și ștergeți aici partea asta. E, și acum să vă arăt cu pensula. Acum luați pensula, muiați în alcool tehnic, dar acum a rămas fără alcool în părel, turnați o leacă, dați așa, și iară cu pensula, muiați și dați pe bucățica de aluminiu, care trebuie curățată. Toceți invers, dați și aici, dați așa, și el acum se curăță de toată mizeria și pasta pe care o avut-o pe el. Dați așa. Da. Acum, după ce ați curățat distanțierul, întoarce până înapoi la radiatorul principal și cu această pastă, uitați aici, o pastă simplă la borcan, așa, folosiți și cu o șurubelniță dreaptă, luați pastă din borcan, dați aici și dați pe radiator, ca să ungeți cu pastă. Nu trebuie să stați să o ungeți chiar perfect, din cauza că oricum pasta ajunge în toate zonele și este suficient și atâta cât îi pun eu. Dați așa, se întinde o leacă pasta, dați aici, ce are mai iau din borcan, ce are îi pun pastă, dați aici, deci dați așa, să pune pasta în felul ăsta. Mai punem șubența deoparte și îi punem distanțierul, dați aici. Deci, acum ca să vină perfect pe găuri, trebuie mișcat puțin și trebuie găsit cătarea. Vedeți că stă o leacă în aer. Uitați, acum aici a intrat și acum trebuie să intre și în partea asta la altă. Uitați.
Așa trebuie să intri, el are niște distanțiere aici. E și el acum a venit așa cum trebuie. Da. Acum, ca să fie totul treaba bună, la placă am să unși tranzistorii ăștia cu pastă și așa am să bag înapoi aici. Deci la tranzistori, aici aveți șurubelnița care mânjesc pastă, luați așa câte puțin așa, și dați pe tranzistor, uitați aici. Deci câte o leacă, dați așa, dați și aici, și aici la fel, puneți așa, și aici la fel, mai luați o leacă de pastă, puneți și aici la fel, mai întindeți puțin, așa, vedeți să aibă pastă suficientă, e mai bine să aibă decât să nu aibă, așa o întindeți pe capsulă, mai luați pastă dacă trebuie, întindeți, uite așa, vedeți, cam așa se pune, cum vedeți aici, așa. Acum puteți introduce placa înapoi pe radiator, vedeți să o introduceți corect, placa, și acum întoarceți așa și cum intra ea, ne-ți uite așa. Și trebuie să aibă o poziție a ei anume în care trebuie să intre, cum o să fie destul de greu. Deci lucrez cu o singură mână, dați așa, țineți ridicat în sus. Și dați, acum s-a nimerit pe șurub, acolo, dați aici cum au venit tranzistorii, așa, deci totul e venit în regulă. Și acum îi înșurubăm înapoi. Așa, deci eu dacă presez un tranzistor, aici presez cu șurubelnița și el ar trebui să întindă pasta. Deci el abia acum vine și acum dacă îl întind, dați aici cum se întinde, vedeți? Și așa trebuie să iasă pe margine, deja mai presez încă unul, dați bine acolo, uitați acolo cum se întinde, dați aici la fel, cum iese pe margine, dați mai ales la asta. Și acum puteți să montați suporții ăștia înapoi, să stea ei strânși bine, deci vedeți să cadă pe gaură, dați așa. E o leacă mai greu de lucra cu o mână, nu folosiți mâna să înșurubați dacă nu, dați așa, cum sare, nu vrea să ducă, atunci am să folosesc eu șurubelița asta, dați cu asta o luat-o din prima, deci asta să stea drept așa, și acum când strângeți, el o să preseze automat, dați aici, strângeți tare la forța mâinii, ca să stea prins bine, și acum
le iau pe următorul. Da, așa, între timp să punem și capacul la pastă, ca să nu intre praful sau alte chestii. Așa. Mai strângem și pe următorul. Uitați așa aici. Uitați așa să strângem. Strângem și pe ăsta tare. Așa. Acum luăm pe următorul. Și asta trebuie nimerit aici și pus. Treptat așa. Tot cu șurubelnița. Așa vedeți să pici drept. Da. Strângem și pe ăsta tare. Ca să iasă pasta din el. Și acum a mai rămas unul distrâns. Uitați aici. Pun și pe asta. Așa. Acum pun, uitați aici, se așează. Trebuie să așezați bine strângerile astea ca să presezi uniform. Uitați acum așa e. Acum i-are pe toți. Așa. Și acum tranzistorii ăștia alții, eu între timp i-am pus tabla înapoi. Așa, trebuie să-i strâng înapoi. Aici nu aveți de ce să-i puneți pastă, din cauza că în cazul meu am vedeți voi banda asta termică, care ia locul la pasta siliconică și totodată și izolează tranzistorul din radiator ca să nu corenteze sau mai știu ce. Tranzistorii ăștia lați de comutație sunt deja izolați, așa că nu au nevoie de o astfel de protecție. Așa. Aici e mai simplu, 3 șuruburi, tot așa trebuiesc nimerite ele pe partea asta, pe aici. Și am să folosesc penseta ca să-mi fie mai ușor. Uitați așa. Acum cu șurubelnița să voi strânge. Ușurel, așa. Se cunoaște că o luat-o pe filet. Acum cu o șurubelniță mai mare, gați aici și o strângeți mai bine. Trebuie să țin și camera totodată. Uitați așa. Să fie strâns bine. Acum băgăm următorul șurub. Aici. Acum strângem și pe ăsta. Uitați așa. Strângem și pe ăsta. Și acum punem și șurubul al treilea. Este aici. Și acum strângem și pe ăsta. Acum, după ce am strâns finalii, vedeți aici, trebuie să punem piulița aia de acolo. Deci piulița o avem aici, așa, să pun eu, să iau piulița asta cumva. Hai că e o leacă mai greu de luat, așa. Puneți aici, îl
manevrați o leacă și să înfiletezi. Și e o leacă mai greu până se înfiletează. Uitați așa, cum o luat-o. Așa. Acum pot să iau cleștile și să-l strâng. Uitați așa. Se poate strânge. Da, cu grijă. Trebuie strâns până la un anumit nivel. Așa să fie strâns bine. Se pare că e strâns suficient, după cum pare. Și acum cam asta e procedura. Deci capacele nu le mai pun acum, că deja le-am dat jos și am să fac o probă. Deci acum am montat sursa. Deci aici ce am făcut, pus o mufă din asta de la un calculator cu două sărmi lipite cu fludări și cu astea pe alimentarea de la procesor, adică care vine din sursă aici. Și acum să-i dau drumul. Deci ăsta e adaptorul la care îmi face mie pornirea. De aici pornesc. Vedeți, are un LED acolo. Deci uitați, am pornit. S-a auzit, s-a auzit releu. Deci înseamnă că funcționează. Da. Deci, n-am să mai pun muzică. Deci cam asta e videoclipul. Sper că v-am ajutat. Deci la revedere.